Înalta Curte de Casație a decis astăzi că suspendă comitetul premierului Ilie Bolojan legat de legile justiției de reformă. Motivul? Exces de putere al guvernului și probleme legate de separația puterilor în stat. Am citat din comunicatul de presă remis astăzi de Înalta Curte de Casație și Justiție. De luni de zile vedem în România că discuția publică e legată de un alt exces de putere, dragi prieteni, iar ăsta vine direct din interiorul justiției. Dosare care mor prin prescriere, hoți scăpați pe bandă rulantă, proceduri care închid cazuri și nu le mai judecă pentru că nu mai au ce, că potrivit legii expiră fapta, că așa e la noi, și că ridici problema, auzi același răspuns. Independența justiției. Nu comentăm deciziile. Dar unde se oprește independența și unde începe lipsa de răspundere? Dar dreptatea. Mai contează dreptatea în România pentru actorii ăștia relevanți din justiție, ca să citesc tot din comunicatul de astăzi al Înaltei Curți, sau dreptatea și echitatea asta din procesele penale sau civile țin întotdeauna de niște virgule speculate cu inteligență de niște băieți și fete puși acolo, parcă nu ca să mai apere echitatea și dreptatea despre care vorbeam, ci doar niște interese care de 35 de ani vedem unde au dus țara asta și în ce hal arătăm astăzi, nu numai în ceea ce privește justiția, din păcate, ci și ca și nivel de dezvoltare.